Exact. Hai spune-ne câteva cuvinte. Am înțeles că ai încercat un nou experiment anul ăsta, adică la primele etape n-ai participat, adică ai venit doar de la etapa trecută când ai luat chiar locul 2, nu? Pe concurs. Da, așa este. Până acum, deci până în sezonul 2021, eram zburător din ăsta de la A la Z. Tot. Pentru că credeam și încă nu mă dezic din metoda asta, dar anul ăsta, cum ai spus și tu, fac un experiment. Prima dată la mine în cușcă. Zburam tot, de la prima până la ultima, nu conta vremea, nu conta vântul, băgam tot care e bun să vină, care nu. Și am analizat un pic și am zis, bă, vreau să schimb ceva. Vreau să vin cu ceva nou, să văd dacă este vreo diferență sau nu, dacă am de pierdut sau dacă am de câștigat. Și am zis așa, nu mai bag porumbei la primele etape, pentru că mi s-a părut, Andrei, în primul rând, prea devreme. Mie prima etapă, pe 1 mai, mi se pare foarte devreme, mai ales aici în nordul țării la noi, unde acum, dacă îți arăt imagine de afară, te sperii, sunt 9 grade. Deci pe 1 mai era frig, foarte frig. După aia, porumbeii nu erau suficient de bine antrenați. Porumbeii nu aveau o poziție bună. Deci totul era parcă prea devreme, prea forțat. Și am zis, hai să stau. N-am nimic. Colegii s-au dus înainte, au zburat etapele, s-au bucurat. Îți dai seama că stăteam ca pe jar și eu, că jumătate din mine ar fi băgat. Dar am zis că dacă mi-am propus asta, merg până la cap. Și ușor, ușor am început eu să-i antrenez. Eu aici, zona nu-mi permite mai mult de 85 de kilometri să mă duc în nord aerian, pentru că e frontiera cu Ucraina și nu pot să trec în Ucraina. Dar maxim mă pot duce la 80-85 de kilometri. Și am sărit, cum spui tu, o etapă de viteză, 2 de demifond și un fond de 600 de kilometri. Timp în care porumbeii mei i-am dus de 7 ori la 80 de kilometri aerian. Și a urmat al 3-lea demifond de 400 de kilometri. Acum eram nevoit să bag, îți dai seama că nu mai puteam întinde coarda. Am băgat la demifondul de sâmbătă și spre surprinderea mea și a multora, că probabil știi că în columbofilie avem mulți prieteni care te așteaptă. Știi că toți spuneau, păi să duci în cap, nu o să-i vină, nu-s porumbei antrenați, nu-i bun ce face Tănase, nu știu ce și nu știu cum. Dar fac o paranteză. Una din regulile pe care mi le-am propus eu în sportul columbofil este să nu mai vorbesc cu nimeni și să nu mai țin cont de părerile celor din jur. Pentru că ani de zile eram foarte, foarte influențat de ce spune unul, de ce spune altul. Altul spunea să-i dau medicamentul ăla, celălalt îmi spunea că nu-i bun ăla, dă-i celălalt. Și eu eram confuz, nu știam ce să-i dau, le-aș fi dat de toate, știi? Și atunci am mers pe drumul ăsta, nu mai vorbesc cu nimeni, îmi văd de metoda mea, îmi văd de visul meu, că practic pentru mine columbofilia încet, încet o început să fie un vis pe care vreau să-l duc până la capăt. Și am mers așa cum ți-am spus eu. Și am băgat porumbei direct la 400 de kilometri, 95 de porumbei și spre surprinderea mea, pe anunțurile live, am ocupat locul 2. Acum, la finalizarea clasamentului, sunt locul 3 pe general, locul 1 pe Clubul Fălticeni și locul 3 la crescători. Pe club, cu sosiri foarte, foarte bune. Cred că într-o oră au venit vreo 80 de porumbei. Am din 95-93 sosiți acasă. Ceea ce pentru mine, ca să spun drept, este peste așteptările mele. Deci a fost o etapă reușită. Până la urmă a ieșit bine. Acum urmează mâine să îmbarcăm pentru 700 de kilometri. Sâmbătă vom avea etapă cu lansare de la Bialystok, din Polonia. Și toți porumbei, absolut toți, merg la 700 de kilometri. Este primul fond pe care îl abordez în sezonul ăsta. După care urmează cele 3 etape de maraton. Chelme, Madona și Tartu. La Chelme am aproape 1000 de kilometri, la Madona 1100 și la Tartu 1200 de kilometri. Ideea care este? Că s-ar putea mulți să încerce să facă metoda asta. S-ar putea mulți să se contrazică, să fie așa confuz. Trebuie să ai foarte, foarte mare încredere în porumbeii tăi. Eu cred într-o legătură dintre porumbel și crescător, să fie acea compatibilitate, acel sentiment reciproc. Eu, de exemplu, uite și acum la ora asta sunt la porumbei, intru cu drag la ei, îi tratez cu drag, îi vorbesc cu drag și cred că se creează până la urmă și acea legătură de care este nevoie.
poate că e un mic detaliu, dar cred eu că este foarte semnificativ în performanță. Că noi până la urmă revin, facem sport de performanță. Eu ca să spun drept, nu mă mai încânt acum că vin porumbeii de la 1000 de kilometri. Eu vreau să bat la 1000 de kilometri, înțelegi? Și slavă Domnului, aici în zonă la mine am pe cine bate destul, că avem 700 de crescători, avem 20.000 de porumbei, numai noi Suceava. Și la maratoane, când ne mai unim și cu Iași, Botoșani, Bacău, Neamț, îți dai seama că avem 1000, au fost 1100 de crescători la Matona. Dacă nici aici nu mai ai pe cine bate, nu știu unde să mă mai duc. Și vreau să-i bat, că la mine în zonă sunt foarte mulți campioni naționali care de acum ar trebui bătuți. Dacă nu-i batem, este o problemă, înseamnă. Ori sunt ei prea buni, ori suntem noi prea slabi. Corect. Hai să mergem un pic mai departe. Dacă poți să ne spui un pic despre programul tău de pregătire, așa, de la recuperare și un pic așa, mijlocul săptămânii și încărcarea pe final. Da. Măi, eu nu cred în secrete. Deci nu are nimeni niciun secret, nici eu n-am niciun secret. Cred că totul este foarte transparent și ai nevoie de câțiva factori foarte importanți pentru performanță. În primul rând, porumbei de calitate, eu le spun marfă. Deci porumbei trebuie să fie marfă. După aia trebuie să ai o crescătorie foarte bună, orientată, bine, aerisită, dacă se poate și din materiale foarte bune, contează foarte mult materialele. Eu recomand materialul lemnos, lemnul clasic. Și după aceea, întreținerea porumbeilor. Și aici, dacă vrei, mai dezvoltăm mâncare, minerale, tratamente, medicamentații, dar eu încerc de câțiva ani de zile să stau un pic mai departe de tratamentele mai dure, dar în schimb să ofer produse de condiționare foarte bune porumbeilor. Pentru că eu mă gândesc că problemele mari încep de undeva, apar de la o întreținere proastă. Știi? Și dacă porumbeii sunt întreținuți bine, nu sunt îngrămădiți, au curățenie, au aer, au soare, eu cred că ușor, ușor eliminăm finalitatea problemei, boala, știi? Bineînțeles, când este nevoie, intervin cu tratamente, nici nu mă gândesc, dar în ultima perioadă am colaborat cu laboratorul de la Bacău, cu doamna Sonia, și spre bucuria mea, la ultima analiză a porumbeilor, nu mi-au găsit nimic, deci absolut nimic. Doamna doctor chiar a înaintat cercetările, ca să spun așa, că am forțat-o eu un pic, mă temeam, de salmonelă, de E. coli, de un alta. Și au zis, domnul profesor, stați liniștiți, porumbeii sunt în beton, n-au nimic. Și asta mă face să stau departe deocamdată de tratamente. Dar condiționarea porumbeilor, eu o socot foarte, foarte importantă. Niciodată nu fac, în ultima perioadă, ca să zic așa, nu fac rabat la ceea ce înseamnă mâncare bună, cu toate că este și scumpă, mâncarea bună trebuie să recunoaștem că este scumpă, și produsele de condiționare bune. Eu am început de astă iarnă o colaborare cu CES Pharma și cred că au niște produse foarte bune, pentru că le testez la mine în crescătorie. Nu vorbesc că am auzit eu pe la o îmbarcare că cineva o dat nu știu ce. Și chiar de anul trecut, din sezonul de zbor, eu recomandam tuturor, de exemplu, să folosească tricogou. Mie mi s-a părut un produs fantastic. Adică anul trecut eu nu am folosit și n-am dat nimic la porumbei de tricomonoză. În cazul în care eu aud pe toți că zic, domnule, după ce vin porumbei, dau de tricomonoză. Bă, dar sunteți nebuni? După fiecare etapă, 2-3 zile tricomonoză. Ce înseamnă asta? Păi, dar nici n-ai timp să faci o analiză, nici n-ai timp să verifici porumbeul ăla, tot îi dai de tricomonoză. Dăm așa după urechi? Nu poți. Eu am 4 copii în casă. Ce ar fi să le dau în fiecare weekend medicamente? Sau dacă se îmbolnăvește unul, îi dau la toți 4 medicamente? Nu există așa ceva. Eu cred că noi columbofilii suntem cauza unor sau a multor probleme din crescătoria noastră. Pentru că ne panicăm ce drept, nici nu avem cunoștințe de specialitate, nici nu vrem să învățăm, nici nu vrem să ne lăsăm învățați de alții și atunci cred că de panică punem mâna haotic pe medicamente și îi dăm, și de respiratori, și de tricomonoză și îi nebunim până la urmă cedează porumbeii.
Și așa cum îți spuneam, eu recomandam Tricogolo, un produs pe care îl administrez porumbeilor după fiecare etapă. 2 zile, maxim 3 zile. Nu cred că e necesar 3 zile. 2 zile, a 3-a zi deja intram pe apă curată. Să simt porumbei excepțional. Beton. Deci îl recomand cu toată, nu știu cum să vă spun, cu sinceritate, cu toată sinceritatea mea, să-l folosească. Este și accesibil, este și slavul Domnului de 1 litru. La mine e mai problematic. Eu am mulți porumbei, am 100 numai la lotul de zbor, mai am 100 de pui, mai am 20 la matri și se cam consumă. Dar la un crescător cu 30-40 de porumbei are o sticlă de aia 1 an de zile. Și își face treaba, nu pune mâna pe niciun, să zic așa, pe un tratament mai dur. După aia, foarte importante sunt produsele pentru recuperare. Electrolitul, de exemplu. Electrolitul la întoarcere, în apă, sau, eu știu, pe boabe, de exemplu, eu le dau Biotics. Și chiar, fii atent să ții cont, poate unii se mai inspiră din interviurile astea, că de multe ori se mai prinde, ca și la școală, știi, informația, profesorul vine, turui, care are de auzit aude și pleacă acasă cu ceva învățat. Eu și la antrenamentele astea scurte, când îi duc, la întoarcere găsesc în apă electrolit și cu Biotics pe mâncare, pentru că porumbelul are nevoie de la primele antrenamente de susținere. Mulți fac o greșeală, mulți își cumpără o cutie de electrolit, o pun în dulap și știi când le dă la primul maraton. La primul maraton porumbelul e varză, pentru că el nu a fost susținut treptat. În sportul de performanță, eu știu când te apuci prima dată, acum să mergi la sală, să faci efort, faci febră musculară mâine, nu o faci peste 3 luni la primul maraton. Deja până atunci organismul de la sine își intră în indicii normal de funcționare. Și atunci noi trebuie să-l susținem. Și eu i-am dus prima dată la 80 de km când s-a întors, a găsit electrolit. Care e problema dacă îi pun 4 litri de apă cu electrolit? Nu văd nimic rău în asta. Deci mare accent pe condiționarea și susținerea porumbeilor pentru efort. Că până la urmă cursele astea sunt mâncătoare de calorii. Porumbelul are în organism, în corp, anumite arderi, pe care noi, columbofilii, trebuie să le, eu știu, să le înlocuim, să le dăm la loc rezervele astea de energie porumbeilor pentru următoarea cursă. Că aici cad mulți în cap. Le vin porumbeii de la o cursă și până la îmbarcare ai 8 sau 10 zile, timp în care nu reușești să spui porumbeii pe picioare. De asta nu reușești, pentru că nu îi susții și nu le dai ce trebuie. Tot de la acest farma am luat ca să verific și constat că este foarte bun. Uleiul este un ulei healthy oil, până la urmă că nu mă feresc de nimeni. Cine vrea, cine nu. Este un ulei foarte bun. Porumbeii îl acceptă. Atenție la uleiurile astea de dat pe mâncare, că porumbeii nu acceptă orice. O să vedeți că scutură din cap, aruncă boabele, slăbesc, îți rămân boabele în hrănitoare și porumbeii toți uită după tine, așteaptă mâncare, știi? Dar văd că ăsta rămân hrănitoarele linse, așa cum se spune, pe care pun Biotics. Și deocamdată, nu știu, în măsura timpului pe care îl avem noi la dispoziție, pot să fac și un tur al crescătoriei virtual, ca să vadă, poate, telespectatorii sau oamenii care ne urmăresc, cam ce înseamnă și niște porumbei bine întreținuți, să vadă cam cum arată. Pentru că îți dai seama, când te uiți la un porumbel, după cum îi sclipesc ochii, după vitalitatea care o are, după cum se mișcă, după penaj, după tot. Nu cred că este columbofil care să nu deosebească un porumbel bine întreținut de unul care îi praf și pulbere.